Bună seara tuturor! Începe o nouă ediție România te iubesc, de sărbătoare. Astăzi cunoaștem români care mișcă lucrurile în jurul lor, ajută, vindecă, ne dau speranță și ne arată că se poate, dacă vrem. Alexandru Noghi a crescut prin culisele și podul Operei Naționale. La 6 ani a urcat pe scenă, la 11 a regizat prima piesă de teatru. În liceu și facultate a convins sute de tineri să fie actori. Acum e cel mai tânăr regizor artistic din istoria Operei Naționale, unde e și tenor. Predă film și teatru, e partea unei generații care aduce un suflu proaspăt în arta românească. Cu un strigăt de coridă pe scena Operei Naționale începe Carmen, în regia lui Alexandru Noghi. 200 de oameni, 4 ore trăiesc în altă dimensiune. Și aici nu mai contează nici război, nici nimic. În momentul ăsta, măcar atâta. E o evadare de 4 ore în care nu mai te doare nimic, ai uitat de tot. Alexandru este și tenor, actor Mai era ceva și am uitat. și profesor. Teatrul ăsta ne dă voie să fim vulnerabili într-o lume care nu mai e bine să fii vulnerabil. Și lumea nu ne mai permite să fim așa, știi? Trebuie să fim precauți, sau cum spune președintele nostru, precauți. Jesus Christ. Este cel mai tânăr regizor artistic din istoria Operei Naționale. A debutat în 2013, pe când avea doar 23 de ani, proaspăt întors de la un master în Londra. Eu sunt deodată cu România, am 33 de ani. Eu sunt exact de un let. M-am născut în aprilie, de mineriade. Nimeni nu e perfect. S-a născut într-o familie de artiști. Tatăl este tenorul Robert Noghi. Mama cântă la vioară în Orchestra Operei Naționale. E acasă locul ăsta. A fost loc de joacă, loc de făcut teme. Cu traista pe umăr, îmbrăcat fistichiu, a adus în Opera Națională un suflu nou, șterge praful de pe creațiile vechi și le pune în scenă altfel. În Revoluția, decorul a fost realizat din obiecte reciclate de la groapa de gunoi sau recuperate din magazia operei, un semnal că ar fi cazul să o lăsăm mai moale cu poluarea și consumerismul. Într-una din sălile de la etaj se fac repetiții pentru opera Carmen. Hei, leagă-te singură! Da, n-aștepta! Nu sta! Extrem de natural, de firesc să lucrezi cu el. Te ajută, te inspiră. Dur și bun și înțelegător și îmi place foarte mult că este genul de regizor care îți lasă și puțină libertate, te lasă puțin să improvizezi. Libertatea pe care ți-o oferă el, fiind însă foarte prezent lângă tine, este foarte important să-l simți acolo mereu cu tine. Ai emoții? Puțin. Hai că o să fie super. Carmen, la Opera Națională, e un succes. Din 1996 am venit aici prima dată. Să faci ce? Să stau cu mama. Că nu aveam cu cine să mă lase. Și aici am copilărit. Pentru că se intra foarte ușor și de obicei cam aici rămâneam, pe la percuție. Și mama acolo unde e în continuare. Mama cântă sub scena pe care joacă și regizează acum fiul. Noi mergem așa în cuplu de vreo 33 de ani. Încă de când eram gravidă cu el mergem în cuplu. Pentru că a fost din burtică martor la toate evenimentele și la toate spectacolele de operă. Serios. Tatăl a cântat pe scene din întreaga lume. Sincer, o luat de la mine singurul lucru care o luat vileala. Deci apucă de o treabă, nu se lasă. Aveți grijă că aici e nebunie după ce dau eu și să începe spectacol, să un prolog mic. Vândut domnului! Alexandru joacă în deschidere în Fantoma de la operă. Să alungăm celebra fantomă cu puțină lumină! Când îl văd pe scenă, este extraordinar. Ai așa, ca mamă, un sentiment care nu se poate descrie în cuvinte. El, în primul rând, este regizor, are studii de regizor, are studii de actor și mai nou are studii de tenor. Acum, de obicei, în viață, când faci multe,
te paște pericolul să nu faci nimic bine sau să te oprești undeva la mijloc. Nu-i cazul lui, pentru că l-am verificat în ultimii ani și tot ce a trebuit să livreze, a livrat. Performanța ne face mai frumoși ca oameni și mai buni ca oameni. Și dacă toți am face performanță și ne-am acceptat că suntem performanți și ne-am acceptat într-adevăr destinul și faptul că suntem excepționali și că poate să fie și bine, știi? Ca să ajungă la excepțional, drumul a fost lung. Prima dată a urcat pe scenă când avea 6 ani. La 11 ani a regizat prima piesă de teatru. La 11 ani termina psihic de sărbările alea în care nu puteam să am atâta input cât vroiam. Am zis, ok, e anul Caragiale, da, nu facem Bubico și nu știu ce altceva, 5 o'clock și domnul e acasă, nu e de-astea, căldură mare, whatever. Nu mai puteam cu alea, am zis, ok, facem o noapte furtunoasă și îl fac eu. Și am și jucat rolul principal și l-am făcut eu. În liceu a înființat compania de teatru Arca lui Noe, în care a atras peste 300 de liceeni să joace teatru în toată țara. A dus povestea mai departe în facultate, unde a deschis Teatrul Independenților Profesioniști, alte spectacole și sute de oameni atrași să joace. Că eu mi-am creat, noi trăim în niște... Noi suntem statul paralel, știi? Expresia asta, statul paralel. Noi suntem, mai ales în cultură și în... Oamenii care fac performanță în România, ăsta e statul paralel. Simona Halep, David Popovici, oricine, cine își deschide o firmă, cine e pe cont propriu, cine încearcă să lupte cu mentalitatea asta moștenită că de plângăcios, așa, de... Și cine își asumă într-adevăr orice, că îți deschizi un chioșc, dar nu mai ai voie acum, mă rog, orice îți deschizi, un mic business sau că faci un pic de... sau că efectiv acolo în locul unde muncești îți vezi de treaba ta și chiar îți pasă. Ăsta e statul paralel, adică ăsta e statul paralel care mă interesează pe mine. O noapte furtunoasă se joacă acum în regia lui Noghi pe scena Teatrului Național. Am descoperit în tânărul Alexandru Noghi un om care știe atât de multe lucruri că am zis, bă, cât a stat băiatul ăsta în bibliotecă. Deci omul este genial din toate punctele de vedere. E un bun regizor, are o sclipire la viziune fantastică. Este complet băiatul și cântă foarte frumos. Nu știu dacă l-ai auzit vreodată cântând. Da, da. Eu când l-am auzit prima dată am făcut wow! Acum repetă pentru stagiunea anului viitor. Are o foarte mare imaginație și un simț foarte, foarte bun al scenii și muncește foarte mult. Și e și disciplinat. Și e și serios. Of. Ai trecut. Am trecut, da. Și aici stăteam foarte mult. Mulți copii au copilărit aici și nu înseamnă neapărat că dacă ai avut o copilărie, că eu au avut toată lumea, păi normal dacă a crescut la Opera Națională, normal că e tenor, normal că e regizor, normal, dar nu e nimic normal din toate astea. Da, normal că e familie de artiști și nu știu ce, dar mie mi-a fost de 20 de ori mai greu decât la un copil care vine din altă zonă, nu? Care nu are background-ul ăsta. Toată lumea zice, mă, și-ți dai seama, el care vine de la sat și, uite, n-a avut niciodată șansa și uite ce voce și ce talent și ce regizor. Și la noi spune, păi da, normal că e așa, pentru că maică-sa e normal, că taică-sa e nu știu ce. Dar la noi e o presiune enormă. Că noi avem de a face cu un standard de cultură și de calitate și de spectacol foarte înalt la care noi trebuie să ne ridicăm. Nu e ușor. Adică nu ne ajută faptul că familia lucrează în artă. Facem tot așa un cerc ca și ieri, neața. Predă în mai multe locuri tinerilor care sunt atrași de scenă. Teatrul începe în momentul în care vrei, la fel ca și în viață, în momentul în care ești dispus să faci ceva pentru celălalt. Atâta timp cât în teatru o să fiți preocupați de voi, nu o să funcționeze foarte bine. În momentul în care o să fiți mai atenți către celălalt, și asta e foarte greu în ziua de azi, în care toată societatea ne-a educat în self-centered-ul ăsta, în care eu, știi, tot ce contează. Seara târziu ajunge la filmări. Și ora 10, da. La cât terminați? La 8 pe program, teoretic. La 8 mâine dimineața? Da, 12 ore.
joacă într-un film regizat de un debutant într-un bloc din militari. Eu caut un tirbușon în toate dulapurile astea. Deci e o scenă de acțiune acolo și pe mine m-au trimis să caut tirbușon și nu-l găsesc. Și cam asta o să fac. O să caut. Am găsit. Dimineață urmează alte repetiții, cursuri, spectacol și din nou filmări. Trebuie să ai ceva la cap, să ai impresia că e atât de important și să-ți consumi viața așa, să o consumi, nu să o trăiești. Că noi dăm mai mult decât primim, știi? Nu e fair, nu e pe principiu dai bine, faci bine, primești bine. Aici faci bine și nu se știe. Și voi dați ce? Viața, tot, timpul, spațiu, mintea, te ocupă cu totul, te locuiește, practic. Locuiește în tine ideea de a face parte dintr-o comunitate de făcători de spectacole. E ca și cum ai fugi cu circul. Spre dimineață ajunge acasă unde l-așteaptă Ramona, manager de artiști. Sunt împreună de 3 ani. În primul rând mi-a plăcut creierul. Creierul lui mi-a plăcut foarte mult. Și faptul că avem cumva, nu știu, baza, e ceva acolo care e comun, cumva. Nu știu, mă înțeleg cu el, efectiv, mă înțelege. Îmi înțelege ideile, copiii din noi valorile. să înțeleg foarte bine. Da. Alexandru Noghi încă se consideră copil și are o listă lungă de planuri pentru vremea când va ajunge la maturitate. Muncește mult. Este reprezentantul unei generații născută în libertate într-o țară care însă nu a oferit prea multe culturi. Pentru el asta e o nedreptate și pentru a o îndrepta pe cât posibil și-a luat misiunea de a aduce pe oameni, pe tineri, aproape de scenă, acolo unde el este de o viață. La mulți ani România, la mulți ani ProTV.